Salut băieți, am făcut și eu, fac un roleplay și m-a dat afară un prieten de la el din casă în joc, vă dați și voi seama. M-a dat afară din casă de la el și acum trebuie să-mi cumpăr o casă. Mă duc acum, o să mănânc și eu să-mi iau un donut și ceva bun. Merg aici să bag și o benzină la F90 și ne găsim pe urmă după ce bag benzină. Halo, m-a costat benzina asta pentru F90 2.500.000. Hai că mergem și noi acum. Trebuie să mă duc pe aici. Ne dăm în ce să nu bușim. Nu l-am împrumutat, dar tot scump e. Și împrumutat și nu împrumutat. Opa, i-am dat prea tare. Ia că trebuie să fac întoarce. Vreau mai bine să-mi cumpăr ceva de la benzinărie, că nu mai pot de foame. Ne găsim după ce îmi cumpăr. Gata, mi-am cumpărat și eu ce vreau de mâncare și o fi. Mi-am luat niște chipsuri, dar totuși trebuie să mă duc să iau și eu desertul și să văd dacă pot să-mi iau un kebab. Dacă să țin niște bani pentru casă, că vreau să-mi cumpăr o casă. Hai că știu să conduc dacă e. Dacă era Gaborii, papa. Hai ne băgăm și noi aici. Op, marșarier. Nu uităm bine să nu bușim. Eu mă aleac așa. Op, gata, gata. Nici prea sus. Ca să spun că nu vin Gaborii. Că dacă vin Gaborii, papa. Au. Am că spior. Și hai să ne cumpărăm și noi ceva. Mai bine trecem pe la drive. Dar totuși. Bun, aș dori și eu un double cheese, vă rog. Și o cafea. Nu, fără desert. Mersi. Ulu, hai că numărul de nu-mi place mie, 555. Aoleu, e doar la 45 acum, încă 10. Hai că ne găsim pe 10 minute sau când iau mâncarea. Gata băieți, mi-au luat și eu mâncarea, mi-au luat mâncarea de aici. Și că nu mai avea double cheese și mi-a luat un double fish. Da, nume de da. Ia, așa ne găsim pe ce mănâncă, mi-e foame. Hai că am și mâncat. Aoleu, mă sună băiatul ăla de m-a dat afară din casă. Hai că nici la revedere nu le zic la ăsta. De unde am luat eu pește. Ce nu-mi place mie. Hai că vedem ce vrea băiatul ăla, trecem pe la ea. Aoleu. Mi-a căzut capul printre scaunele, cât de foame mi-a fost. Și hai că mergem și noi la prietenul ăla al meu. Uite că e fixă ce am în față. Aoleu. Dar ce trebuie să dăm și noi semnalizare. Știu, dacă sunt Gaborii, îți dus amendă cu totul. Las că mă stoleac. Ce vrei, mă? Ce vrei? Hai, las-mă, pa. Vrei tu bani acum? Bă, dar ce-am de tot îmi cade capul prin scaune? Am nebunit. Hai că mergem la noua casă.
a noastră, casa gamerilor. Mergem și noi aici, asta din față. Aoleu, nu-i nimeni acasă. Stai să nu calc cățelul, că îi trag una, nu mai are oase în el. Și pun și o F90 aici. Și da, când am cumpărat casa, v-am arătat toată casa și acum vă las aici cu roleplay-ul. O să fac mâine un videoclip.